Panouri fotovoltaice. Acesta este un panou fotovoltaic. Marca EXE, comercializată de Schrack. Dimensiunile sunt de 1,70 m pe 1,5 cm. Sunt dimensiuni standard, 415W. Așa arată partea de sus. Acum haideți să mergem să vedem și ce e de desubt. Puterea acestui panou este de 415W. Are 37,45 V și scoate 14,2 amperi. V-am prezentat invertorul, care este sufletul instalației fotovoltaice. Acum avem nevoie de niște accesorii pentru a putea monta panourile pe acoperiș. Și aceste accesorii sunt suporții care se montează pe țiglă ceramică sau din beton. Dacă avem acoperiș cu țiglă metalică, sunt acești suporți. Aceste rigle, acești suporți care sunt de 4,30 m pe care se montează panourile fotovoltaice și aceste cleme care fixează panoul fotovoltaic de suport. Mai avem nevoie de aceste mufe care se numesc MC4, așa este denumirea lor. Practic este o mufă mamă, mufă tată care intră una în alta. Încă un lucru foarte important, cablu solar. Practic este un cablu cu izolație foarte groasă și rezistentă la soare, pentru că panourile merg la 1000 de volți, cablul ăsta rezistă la 3000 de volți. Așadar, haideți să începem să le asamblăm. Noi acum facem o chestie didactică, demonstrativă și atunci luăm profilele, le punem și doar pur și simplu demonstrativ o să fie. Concret. Clemă de capăt cu un singur umăr se pune aici, se apasă, panoul se fixează efectiv până în panou și cu imbusul se strânge. Este același tip de clemă, doar că au doi umeri clemele.